Pierderea unei persoane dragi este o experiență incredibil de dificilă, la care niciunul dintre noi nu este cu adevărat pregătit. Când o persoană apropiată trece în neființă, vrem să fim alături de voi, oferind sprijin și ocupându-ne de aranjamentele repatrierii funerare pentru a vă elibera de griji. La International Funerals Ltd. suntem specializați în aducerea celor dragi înapoi acasă din diferite țări din Europa, indiferent cât de departe, astfel încât să puteți găsi consolare și să vă spuneți un ultim rămas bun. International Funerals Ltd. În cele mai dificile clipe, suntem aici pentru voi. Contactați-ne astăzi și lăsați-ne să vă ajutăm să aduceți acasă persoana dragă.